Vacanțele de tip all-inclusiv în destinații exotice ale globului ar putea să devină în curând o amintire pentru români. Asta în condițiile în care tot mai mulți aleg să-și petreacă zilele de concediu pe un vas de croazieră, din ce călătoresc în jurul lumii. Ambarcațiunile sunt adevărate orașe plutitoare în care distracția e garantată zi și noapte, iar turiștii au ocazia să vadă într-o perioadă scurtă de timp locuri de vis. La cei 36 de ani ai săi, Cristian Câmpan a reușit să-și construiască o afacere profitabilă, iar acum are timp suficient și pentru relaxare. Dornic să schimbe destinațiile clasice în care românii își petrec concediul cu o activitate mult mai palpitantă, Cristi a decis să încerce experiența unei vacanțe pe un vas de croazieră. Din ultima s-a întors chiar la mijlocul acestei săptămâni. Am luat croaziera de lângă Roma, din portul din Civitavecchia, am vizitat 3 țări, 6 orașe. Am ajuns din Civitavecchia, am mers în Palma de Mallorca, Barcelona, Cannes. A căutat pe internet informații despre astfel de sejururi și a aflat că în România există chiar și un club exclusivist al celor care frecventează anual croazierele în jurul lumii, iar membrii au parte și de reduceri financiare serioase. Beneficiile sunt prin faptul că nu plătesc prețul întregului unei croaziere și plătesc între 25-50% discount față de prețul normal care îl găsim pe piață. Un alt avantaj este că clubul oferă garanția prețului. Dacă găsești un preț mai bun în altă parte, indiferent online sau la agenții de turism, primești de 5 ori diferență. La fel sunt și alți români din vestul țării care de ani buni nu își mai petrec vacanțele în Egipt, Turcia sau Grecia, ci preferă să călătorească pe vas de fiecare dată într-o altă zonă a globului. Nu doar faptul că au ocazia să viziteze mai multe orașe i-a convins, ci și faptul că nopțile pe o astfel de embarcațiune sunt de neuitat. Mihai, spre exemplu, a fost într-o astfel de excursie cu soția și cei 2 copii, iar prețul sejurului a fost sub $1000. În fiecare seară poți să te duci la un spectacol care este inclus în pachetul de croazieră, poți, dacă vrei, să participi la o petrecere tematică, poți să accesezi un restaurant tematic. Efectiv, nu ai grija copiilor. Fiul meu, de exemplu, îl vedeam dimineața la 10 când se trezea și îl mai găseam înapoi în cabină undeva noaptea la ora 2. Cei care doresc să încerce o astfel de vacanță au la dispoziție peste 20.000 de variante diferite, în funcție de locurile pe care vor să le viziteze. Navele care pot găzdui simultan câteva mii de persoane au și terenuri de fotbal sau piste de karting, care să alunge plictiseala chiar și celor mai pretențioși dintre turiști. Sunt croaziere structurate de la o zi, deci dacă cumva, nu știu, ții o vacanță sau mergi într-un city break în Barcelona și vrei să faci o plimbare de o noapte cu vasul, mergi Barcelona-Marsilia, să zicem, și vii înapoi. Deci există o zi, 2, 3. Există croaziere care durează jumătate de an sau un an, care sunt pe tot globul. Clubul român, în care sunt adunați pasionații excursiilor pe vas, reunește în prezent peste 3.000 de membri. Există chiar și filiale în mai multe orașe din țară, unde aceștia se întâlnesc și schimbă impresii despre locurile în care au ajuns în ultima perioadă.